Bună, dragii mei urmăritori! Astăzi o să mergem la târgul La Minor din București, de lângă metroul Republica. Sunt mai multe târguri, dar acesta mi se pare cel mai interesant pentru că este închis într-o hală. Având în vedere că afară plouă, atunci este cea mai bună opțiune și totodată este și cel mai aproape de mine. Dacă o să îmi permită timpul, o să vă duc și la celelalte târguri și de asemenea vreau să mă duc și la cele mai frumoase clădiri decorate din București, așa că să rămâneți aproape. Și haideți să pornim în spiritul Crăciunului. Am fost anul trecut la târgul din Craiova, ca și o recomandare. Am deja un videoclip pe platforma mea cu târgul de la Craiova. Anul acesta nu cred că mai ajung, dar ca și recomandare și dacă vă permite timpul să vă duceți acolo. Stăteam așa să mă gândesc, oare ce mai face oamenii în spiritul Crăciunului? Își decorează casele cu luminițe, fac bradul, bineînțeles, se duc la astfel de târguri și cred că cel mai important lucru este să ne înțelegem bine, foarte bine cu ceilalți și să nu intrăm în noul an certați cu cineva. Și mâncarea este un lucru esențial de Crăciun. Câteodată mă gândesc că mâncarea noastră e cam toxică, așa, mai ales prăjerile, carnea de porc. Parcă n-aș mai mânca așa ca de obicei ce se mănâncă de Crăciun. Mai ales pentru cei care țin post și dintr-o dată să mănânce carne de porc e foarte periculos, vă spun eu. Mai ales și modul cum este gătită, da? Și carnea prăjită în ulei, cred că este cel mai toxică mâncare. Da. Din păcate. Și așa că ar trebui să ne gândim mai bine ce să mâncăm de Crăciun, tot dacă este o tradiție să mâncăm și salată de băuf, cu multe, cu de toate, cu sosuri, cu maioneză, cu uleiuri, cu să mai integrați un pic și o carne de curcan, de pui, multe boli și tensiune arterială care duce mai departe, nici nu vreau să spun la ce. Să ne îngrijim puțin mai mult, pentru că mâncarea este cel mai important lucru din viața noastră, tot dacă ne dăm seama. Mâncarea și odihna. Așa că vă rog să nu exagerați cu mesele copioase de Crăciun și felul cum gătiți. Dacă preparați carnea de porc la cuptor, cred că este de 1000 de ori mai bine decât cea prăjită. Ce muzică drăguță! Spiritul Crăciunului este cum ne-l facem. Și am ajuns la intrare. Uitați-l și pe moșu. Haideți că o să intru repede că plouă. Magazinele s-au deschis. Există și o parcare subterană și accesul se face direct din parcare. Undeva spre cartierul 23, undeva pe dreapta se intră în parcarea subterană. Nu este foarte multă lume, așa cum îmi place mie, ca să vă prezint cât mai bine, să nu se holbeze lumea la mine. Deci de la târg puteți cumpăra și cadouri. Multe cadouri, multe idei de cadouri. S-a pornit și trenulețul. Foarte drăguț cu copilași. Să vă vedeți și copii aici. Așa că îi
puteți da și în trenuleț. Haideți să vedem un pic prețurile. Vin fiert 15 lei, 280 de mililitri și 20 de lei, 400 de mililitri. Uitați-l și pe Moș Crăciun. Ho, ho, ho. Fac un vlog, moșule. Casa moșului este în construcție. Dar se mișcă cam repede oamenii ăștia pe aici. Ia uitați în spate. Ia uitați aici mai multe feluri de sucuri. Ia uitați aici și mai multe feluri. Afine, căpșuni. Vai, ce bine miroase aici, avem delicii tradiționale, dar nu știu unde sunt așa tradiționale. Avem și ciocolată Dubai. Da, ciocolata Dubai este un trend românesc. Așa, cataif cu fistic, cred că este turcesc. Curmane, mamul cu nucă, produse din lavandă. Lavanda miroase superb. Am și eu acasă multe produse din lavandă. Foarte frumos. Aici avem o casă construită din plastic, cred, dar arată ca și când ar fi din ceva dulce, nu? Dulce caramel. Și aici se țin concerte. Programul complet îl puteți vedea pe Facebook dacă scrieți Târg Halal la Minor. Locuri de joacă pentru copii. Și aici avem și mașinuțe. Aici puteți trage cu pușca. Palmierii de la Halal la Minor. Și chiar arată foarte, foarte bine. Anul trecut știu că erau și alți palmieri mai mari. Ia să-i căutăm. Aici avem și produse naturiste, tincturi pe bază de plante,
Vedeți, chiar scrie pentru ce afecțiuni. Miere de lavandă, salcâm, polifloră și tot felul de unguenturi, săpunuri, propolis și salam de biscuiți. Să știți că tot dacă suntem înăuntru este cam friguț aici. Deci să vă țineți gecile pe voi, nu le lăsați în mașină, pentru că e cam răcorică. Hai, ce braț drăguț roz! Și copacul acela, bradul acesta cu dulciuri, așa foarte frumos decorat. Cred că îmi fac și eu o poză la bradul ăsta. Un almoș. Uitați palmierii mai mari. Haideți să vedem dacă sunt naturali. Ce spuneți? Să vedem. Da, să știți că sunt naturali. Dar cum stau ei așa frigul ăsta? Ei sunt frumos plantați în pământ, dar cam friguți pentru ei aici. Vreau să-mi cumpăr chiurtoși, dacă tot am venit până aici. Și nu se află aici înăuntru, ci afară. Deci dacă vreți chiurtoși afară, în fața târgului, pe undeva, o să vedem acum. Gata? Gata interpretarea. Am ieșit și afară. Aici avem gogoși. Avem și o roată foarte mare, ca în Piața Constituției, care deocamdată nu merge. Și haideți să căutăm chiurtoși, langoși, chiurtoși, atelier, gata, l-am văzut. Wow, are și da, avem și un mini parc de distracție aici. Care costă 25 de lei de persoană. Și am ajuns la atelierul cu chiurtoși, 30 de lei, costă cu nucă, arahide, susan și ciocolată. Mi-am luat și chiurtoși cu cocos, abia aștept să mănânc. Bun. Ia uitați, dulciuri de toate felurile. Vai, ce drăguț! Și haine, să știți că avem aici. M-am învârtit foarte mult în parcarea asta, pentru că nu mi-a trecut prin minte să memorez și eu un număr de ăsta. Deci dacă veniți în parcarea subterană, să țineți minte numărul, ca să nu vă pierdeți. Bun. Acesta a fost vlogul de astăzi și rămâneți pe aproape, pentru că o să mai fac alte vloguri în spirit de Crăciun. Vă pup!